Sărbătorile de iarnă se apropie, iar Laponia, locul în care trăiește Moș Crăciun, este acoperit de un strat gros de zăpadă. Fulgii de nea se aștern ușor pe pământ, astfel întregul peisaj devine ca o pictură desprinsă dintr-un basm. Fii cu ochii pe noi, căci astăzi te așteaptă o aventură magică în atelierul lui Moș Crăciun. Uite, încă un cadou pentru tine. Acum vom face o magie. Oh, iată, vom turna și hop! Uite, poți să-l iei. Acum vom încerca din nou. Și hop! A? Tania, Rafaela, vă salut! Bine ați venit în casa mea modestă, dar plină de magie. Vă voi spune un secret. Foarte rar permit cuiva să mă viziteze. Doar celor mai buni și curajoși copii. Oh, eram să uit. Haideți să vă fac cunoștință cu ea. Desigur știți cine este ea, nu-i așa? Corect. Micul meu ajutor. Ea mă ajută să citesc toate scrisorile și să adun toate cadourile, astfel încât să bucurăm fiecare copil cu minte în această sărbătoare magică. Am auzit multe despre voi și sunt foarte bucuros că ați venit în vizită. Aș dori să vă arăt o cameră magică din casa mea. Sunteți gata? Ei bine, atunci haideți, veniți cu mine! Iată această ușă magică duce în toate camerele fermecate ale casei mele. Pregătiți-vă, pentru că vom intra acum și veți vedea totul. În această cameră adunăm scrisorile și dorințele tuturor copiilor. Vedeți cât de multe sunt. Aici sunt păstrate scrisorile tuturor copiilor de pe planetă. Apropo, ajutoarea mea mi-a șoptit în secret că avem un cadou pregătit pentru voi. Dar, înainte de a-l primi, trebuie să trecem printr-o mică verificare. Să vedem cum v-ați comportat pe tot parcursul anului. Și dacă totul va fi bine, atunci, în atelier, vom începe imediat să pregătim un cadou pentru voi. Ei bine, mergem să vedem. În biblioteca mea sunt adunate cărți magice despre toți copiii. Și cartea despre voi este păstrată aici și ne vom uita în ea. Sunteți pregătiți? Oh, uite-o! Mulțumesc foarte mult! Interesant, nu-i așa? Hai să vedem! Ce avem aici? Hai să vezi și tu! Ce fotografie interesantă! Nu-mi pot lua ochii de la ea. Super! Ce fotografie minunată! Aceasta a ajuns până în cele mai îndepărtate colțuri ale Laponiei. Aha! Ce mă bucur când râs! Cu veselia ta îi faci pe toți să zâmbească. Știu că aveți o mulțime de activități interesante. Mă bucur mult pentru voi, mai ales că le faceți din pasiune. Ați putea să învățați și pe alții. Pentru mine este o adevărată bucurie. Bravo! Să învățați lucruri noi este cel mai frumos în viață.
Acum este momentul să vedem ce se întâmplă în atelierul cu cadouri. Dacă avem noroc, vom vedea și cadoul vostru. Hai să mergem! Priviți cu atenție! Printre aceste cadouri este posibil să fie și al vostru. Priviți! Unul dintre cadouri este aproape gata. Hai să vedem ce este acolo. Oh, acesta este cadoul pentru voi. Acum, mașina mea magică îl va împacheta și noaptea de ajun îl voi pune sub brad pentru voi. V-a plăcut la noi? Oh, ajunul se apropie și e timpul să ne despărțim. Trebuie să-i felicit și pe ceilalți. Crăciun fericit, copii! Ne vedem anul viitor. Sunt sigur că la anul mă veți surprinde pe mine și pe cei apropiați prin bunătate și fapte bune. Vă doresc să fiți ascultători și deștepți. Ne-am înțeles? Și țineți minte, eu văd și aud totul. Vă doresc să întâmpinați Crăciunul cu bucurie și până la noi întâlniri magice.